Bună ziua, frumoși mei pești! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea generală pentru luna noiembrie, pentru voi toți cei care aveți soare, luna ascendent sau Venus în zodia peștilor. Înainte să trecem la treabă, așa cum am anunțat la toate zodiile, voi anunța și la voi, avem noi achiziții de cărți pe aici. Acesta este un oracol pe care îl vom folosi la sfârșitul acestei etalări, unde vom scoate o carte, fie un mesaj în plus, fie un sfat, depinde ce vrea să iasă. Și avem un set cu cărți astrologice care conține trei secțiuni, nu-mi ieșa cuvântul, secțiunea cu planete, secțiunea cu semnele zodiacale și secțiunea cu casele astrale. Așadar, deschidem această etalare cu secțiunea planete, ca să vedem planetele în noi înșine reprezintă personaje care trăiesc în interiorul nostru și care trebuie să le activăm, domne, că dacă nu, na. Reprezintă un personaj care are un rol definit în viața noastră, așadar încercăm să găsim rolul pe care tu trebuie să îl interpretezi sau să-l joci în această lună noiembrie pentru tine, da. Ca energie planetară pe care tu ai nevoie să o activezi în tine. Ok? Hai să vedem. Care este energia pe care trebuie să o activezi? Ce rol trebuie să joci în această lună în viața ta, dragul meu pește? Toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus, ok? În zodia peștilor. Hai să vedem. Ok, mă opresc aici. Venus. Da. Da, nu cred că vă lipsește vouă seducția sau știu și eu. Aici vorba despre a-ți activa partea senzuală, a-ți activa partea de plăcere, plăcerea de a trăi, bucuria în tine, bucuria de a trăi, resursele pe care le ai, pune-le în evidență. Venus este Afrodita, este cea care atrage atenția foarte tare. Poate este momentul să începi să de ce nu să-ți faci o schimbare de look ca tu să poți să te simți bine cu tine, să te vezi bine pe tine? Este cartea autostimei, energia autostimei în noi înșine, da? Venus despre asta ne vorbește, despre echilibru interior, despre plăcerile sau dorințele mele pe care le am și cum să fac să mă bucur, să-mi împlinesc toate aceste dorințe și plăceri. Așadar, centrează-te să te activezi din punctul de vedere, de ce nu, și senzual, sexual, da? Pregătește-te să te activezi îmi vine să spun, pentru că Venus guvernează atât Taurul cât și Balanța. Taurul se ocupă cu frumusețea, hai să spunem așa, și cu partea financiară, cu frumusețea naturii, da, înseamnă natură, și cu partea financiară de abundență, iar Venus în Balanță se ocupă cu frumusețea, cu esteticul, cu armonia, cu echilibru, reprezintă cartea justiției în tarot. Așadar, este o combinație de două energii pe care trebuie să le activezi în tine cu Venus, atât energia Taurului cât și energia Balanței. Trebuie să existe un echilibru în tine între frumos și util, îmi vine să spun, între real și eteric. Da, la voi trebuie să vorbim așa în limbaj de genul ăsta filozofic, pentru că, na, te spești. Aici spune că o parte din tine dorește frumusețe, succes, lux și lucruri de valoare. Nu știu dacă e vorba doar despre asta. Tu știi. Eu aici simt să-ți transmit că tu trebuie să îți echilibrezi aceste două energii, atât cea de realism, după cum am spus, abundență, de ce nu financiară, cât și autostima, pune-te în valoare, respectul de sine, iubește-te mai mult, fii mai armonic cu tine pe toate planurile. Hai să vedem ce energie a cărui semn zodiacal, da, te poate ajuta să-ți activezi această
Afrodita în tine. Ce energie te poate ajuta să o activezi pe Venus? Scorpionul, wow! Foarte multă potență aici. Scorpionul înseamnă putere, înseamnă control, înseamnă transformare puternică. Trebuie să te duci foarte înăuntrul tău aici, cu energia scorpionică, ca să poți să-ți activezi această senzualitate, frumusețe, bucurie pe care vrei să o trăiești, da? Scorpionul se ocupă cu lucrurile murdare, să zicem așa, din noi înșine, cu lucrurile tabu. Dacă ai tabuuri despre senzualitate, sexualitate, aici nu te vei putea activa, vreau să rămână foarte clar. Trebuie să ajungi aici înăuntrul tău, foarte profund, să-ți cauți care sunt traumele. Scorpionul poate fi, de ce nu, o terapie de șoc, da? Pe care trebuie să o faci, unde să se ajungă foarte adânc în tine și să scoți toate traumele pe care le ai în legătură cu a te pune în evidență, cu a te vedea sexual, senzual și a te activa din punctul ăsta de vedere. Scorpionul are de văzut foarte mult cu sexualitatea fără tabuuri, da? Lucrurile pe care noi, probabil, câteodată despre noi, dacă ne place, nu știu, sexul în anume fel sau cu o anume persoană, nu are importanță că e o altă femeie, cum e în cazul femeilor, da, o femeie cu o femeie sau un bărbat cu un bărbat aici, e un mare tabu în mintea noastră, e o mare Scorpionul nu ține cont de tabuuri. Nu Scorpionul ca persoană, energia scorpionică, vreau să rămânem aici și coerenți, da? Așadar, dacă tu înăuntru tău ai anumite tabuuri de-astea și tu știi, băi, îmi plac bărbații, îmi plac femeile, îmi plac amândoi, habar n-am, nu are importanță, nu-mi plac, nu vreau sex, nu vreau nimic în viața mea, dar nu vreau să știe nimeni aici, cu Scorpionul ascundem tot. Scorpionul este, energia scorpionică este una de a ascunde mizeria supreși sau a ascunde anumite dorințe obscure, să le numim într-un fel sau altul, le ascundem și nu vrem să le recunoaștem în noi și de aia e nevoie de o terapie de șoc pentru unii dintre voi, ca să puteți să vă activați această senzualitate, sexualitate sau cel puțin frumusețe și respect de sine, să ai o autostimă bună. Trebuie să ajungi adânc în tine, acolo unde se află cele mai mari mizerii pe care le-ai ascuns inconștient, pentru că n-ai vrut să fii judecat, n-ai vrut să fii pus la zid și așa mai departe. Da. Dragii mei, cam asta este ceea ce vedem. Hai să vedem în ce arie a vieții tale se va juca, într-un fel sau altul, se va activa această energie sau în ce arie a vieții tale vei juca acest rol al lui Venus. Dacă reușești să-l activezi, bineînțeles. Ok, s-a întors asta. Casa 6. Casa 6 are de văzut cu sănătate, are de văzut cu rutina noastră zilnică, toate, hai să le numim așa, lucrurile care trebuie să le facem. Aici avem cuvântul trebuie, da? Trebuie să mergem la muncă, este casa muncii, de ce nu? Casa sănătății și a rutinei. Așadar, eu cred că tu aici ai o mare problemă. Scorpionul are de văzut cu obsesii. Casa 6 e casa Fecioarei, care este pe aceeași axă cu tine, cu pești. Da. Ori tu ai devenit, te-ai polarizat în energia Fecioarei și ești o persoană foarte rutinară, nu-ți mai trebuie nimic decât să stai liniștit în casă la tine, să-ți faci tu treburile așa cum îți place ție, ai devenit foarte, într-un fel sau altul, așa, cauzi nod în papură, aia nu-ți convine, nu mai îmi trebuie sex, nu mai îmi trebuie altcineva în viața mea, nu mai...
chestii de genul ăsta, da? Fecioara e foarte pe detalii și e foarte perfecționistă și când intră ceva în cap, da? Aici e vorba despre control. Controlul asupra dorințelor mele interioare care le ascund acolo pentru că, na, dacă le-aș scoate la suprafață ar nebuni toți. Și bineînțeles că ce fac? Reprim acele dorințe. Na. Și stau și doar mă ocup așa de lucrurile zilnice, mă duc la muncă, vin acasă, fac mâncare, fac curat și cam atât. Dar în viața mea nu mai există sex, nu mai există nimic interesant aici cu Scorpionul. Scorpionul vorbindu-ne de lucruri ascunse, profunde, dorințe, 50 Shades of Grey, pardon. Deci aici vorbim despre anumite lucruri care, dorințe pe care tu le ai, dar nu le exprimi și preferi să rămâi așa un rutinar, fără niciun fel de sclipire și de viață activă. Na. Faptul că, spuneam mai devreme, Scorpionul ne vorbește despre obsesii în același timp. Cu ce te obsedezi aici? Ai obsesii, da? Dacă te-ai polarizat pe energia Fecioarei, ai devenit foarte obsedat cu, poate, de ce nu, cu lăsați-mă cu prostiile voastre, cu sexul vostru și cu toate prostiile voastre, dar numai tu știi ce zace în tine, ca dorință. Și aici ești obsedat doar pe a face lucrurile bine, corect și așa mai departe. Atenție la acest aspect, pentru că ție ți se spune să pui mâna să-ți activezi focul ăla sexual, senzual, pentru că te va ajuta ca rutina ta să se schimbe, casa 6-a, te va ajuta să ai încredere în tine, să te iubești mai mult și te va ajuta să reușești să găsești, să ajungi să ai cumva, vine să spun, parte și de o certă schimbare și din punct de vedere financiar. Totul se schimbă în momentul în care, dragii mei, eu vreau să rămân înțeles. Energia sexuală din noi înșine este energia pură cu care ne-am născut toți. Este energia instinctivă a fiecăruia dintre noi. Le au animalele această energie, avem și noi. Dacă noi stingem toată această energie sexuală, devenim legume. Nu neapărat că vezi, Doamne, trebuie să ai sex ca să fii viu. Nu! E vorba despre energia sexuală, înseamnă chef de viață, chef de a face, nu doar să am sex, ci pur și simplu vreau să mă bucur de viața asta. Și când eu zic fraza, vreau să mă bucur în viața asta, în mine se activează această energie care pare instinctivă, pur sexuală, dar nu e neapărat sexuală ca sexul, da? Acum, ce valoare pui pe tine? Pentru că Venus înseamnă valoare. Cât de multe valorezi tu? Pentru că dacă stai așa rutinar toată ziua, își motruiești, mi-e indiferent că ești femeie sau bărbat, nu contează. Toată ziua faci o rutină din care nu ieși, deci nici de câți ani de zile. Te duci la muncă, vii acasă, te uiți la televizor, bei o bere, faci mâncare, speli copiii și la revedere. Altceva, plăcerile vieții, care sunt? Ce plăcere ai tu în viața ta, în afară de rutina asta? Despre asta e vorba. Pui preț pe tine, pui preț pe viața asta sau pur și simplu stăm așa să trăim munca acasă și atât, nimic altceva. De-aia ți se spune, activează-te, Domne, odată și bucură-te de viața asta, că nu cred că ai 90 de ani, că mâine pe mine mori. Nu cred. Da? Hai să vedem ce spune tarotul și cum putem să combinăm aceste mesaje cu tarotul. Cinci de cupe, da, situația se vede interesantă. În mintea ta, cavaler de bute, în subconștient as de monede, în trecut 8 de monede,
În viitor, rege de monede, foarte multe monede. Și concluzia 3 de cupe. La capătul cărților 9 de cupe. Uite că 9 de cupe este cartea autostimei, este cartea celui care are foarte multe dorințe, vrea să și le împlinească, e deschis către a-și satisface propriile plăceri, dorințe și așa mai departe. Aici putem să zicem că o avem pe Venus. Da? Pare că vibreze de energia asta. Acum, eu nu vreau să vorbesc despre o altă variantă aici, pentru că e doar pentru persoanele care au nevoie să-și activeze, să o activeze pe Venus. Dacă aici vorbim despre o altă variantă, ar putea să fie că poate tu o ai pe Venus foarte activă în tine, cu o energie foarte potentă aici, foarte magnetică, foarte sexuală. Și ai făcut o rutină în a fi o persoană care doar hai să zicem așa, s-a obișnuit să fie doar amant sau amantă în această viață, nu vrea un compromis, da? Pentru că Venus lângă Scorpion aici poate fi, și casa 6 este casa rutinei, figura amantei, da? Sau amantului, acea persoană magnetică de la care nu-ți poți lua ochii și tu te-ai obișnuit în această energie. Și probabil că îți place foarte tare, ești foarte satisfăcut. Să ai amante sau amanți în toate porturile, cum se zicea pe vremuri, nu? Că marinarii aveau amantă în fiecare port. Acum, situația nu este una satisfăcătoare, după cum văd aici. Te văd tristuț, te văd stins, te văd suferind cumva, ca așa pe interior, sufletesc, să zicem. Dar în mintea ta e ca și cum, na, ok, las că, ok, nu mă simt bine acum, dar aici vreau să fac tot posibilul să ies de acolo, din starea asta. Da, e un fel de stare de asta de văzut paharul pe jumătate gol, o anumită dezamăgire sufletească. În mintea ta conștientă este nu speranță, este chef, e ca și cum lasă, ok, sunt nașpa, acum da, o să mă pun pe picioare. În mintea subconștientă este vorba despre ceva concret. Acum ori ai avut o pierdere, nu știu, nu contează, e o etalare generală, da? Ori ai pierdut ceva și aici încă ești încă în procesul ăla de asimilare a pierderii. Dar ești foarte optimist și ai cumva o speranță că vei recupera acel ceva în viața ta. Că e o relație, sau mă rog, că e o persoană, că e pe parte financiară, nu are importanță. Ceva la care tu ai muncit, da? Deci aici e vorba despre recuperarea, speranța că vei recupera ceva către care tu ai depus foarte multe eforturi în trecut, da? Te văd foarte încrezător. Următoarele 3 luni de zile sunt pentru construcție, vine să spun, în viața multora dintre voi. Și aici avem sărbătorirea. Vom vedea ce vrea de fapt să ne spună în totalitate această etalare. Acum încă nu înțeleg ce are legătură. Ce legătură are Venus? Dacă aici vorbim despre o relație, putem să vorbim despre faptul că dacă tu nu mai stai așa tristuț și te activezi la fel de repede cum mintea ta îți spune hai să ieșim în oraș, hai să ne întâlnim cu prietenii, hai să facem aici o prostie sau hai să mergem să dansăm, nu știu, nu contează, să cântăm la karaoke, ca să ies cât mai repede din starea asta, atunci o activezi pe Venus, bineînțeles. Hai să vedem ce se întâmplă. Cei cu 5 de cupe aici. 7 de cupe. Plângi după o chimeră.
și eremitul. Cum am spus la început, am simțit că unii dintre voi sunteți polarizați în energia eremitului sau în energia fecioarei, unde ați fost foarte serios în ultima perioadă, ați încercat într-un fel sau altul să găsiți soluții la niște, nu știu, planuri pe care le aveați aici. Pot fi proiecte, pot fi multe opțiuni în iubire și ai preferat cumva așa să stai cumva singur, să meditezi, să vezi care e cea mai bună opțiune pentru tine, dar până la urmă tot dezamăgit ai ieșit. Nu cred că ai găsit acea opțiune bună, nu cred că ai găsit acel plan bun, nu cred că ai găsit nu cred că ai găsit soluția sau ideea cea mai bună sau persoana cea mai potrivită pentru tine. Și poate că de aia ești dezamăgit, ca și cum, da, domne, uite, am fost la 7 întâlniri, da, m-am prezentat aici ca un om serios, am plătit eu masa și toate lucrurile astea și până la urmă mă mâncă nasul. Și până la urmă, așa, a fost ca un pluf, nu? Și acum e ca și cum, da, ok, a fost, am fost, nu mai stau eu aici să... Energia este una bună, nu stau eu să plâng după ceva ce n-a fost, da? N-am de ce să plâng după ceva ce nu a existat și aici te văd, hai să mergem, să petrecem. N-a fost să fie, ok, mă duc în oraș, mă distrez, văd eu. Viața o să-mi aducă foarte mult optimism aici, te văd într-o energie bună din punct de vedere mental. Dar așa, un pic dezamăgit din punct de vedere sufletesc, asta da. Pentru că îți făcuse iluzii într-un fel sau altul să găsești acel ceva serios, acea persoană serioasă, probabil. 2 de spade, ok, una caldă, una rece și în mintea ta. Ești cu chef de viață, vrei să te reactivezi, dar în același timp ai și un blocaj acolo. Nu ești sigur, tot amâni. Și 4 de spade. Acum eu aș spune să-ți dai timpul necesar, pentru că pare că ai un pic de viteză tu așa, sau nerăbdare. Ești foarte nerăbdător să faci ceva, să ieși din rutină, să intri din nou în acea atmosferă de chef de viață și aici ca și cum cumva energiile îți spun, stai puțin, că de ce o iei așa de repede? Stai, calmează-te, da? Că atunci când ne ducem impulsiv și ne facem planuri impulsive, e când nu ies acele planuri. Da? Adică e ca și cum tu îți faci socoteala de acasă că o să fie super mișto unde vrei tu să te duci și cum vrei tu să te distrezi, dar o să găsești într-un fel sau altul, nu știu, o să fii plăf încă o dată, da? O să te dezumfli încă o dată. Și de aia ți se spune, ok, stai puțin, stai. Gândește-te dacă poate n-ar trebui să iei cu calm, încet, încet. Da. Sunt anumite lucruri pe care tu, mintea ta, într-un fel sau altul, te contrazice. Zici că mai bine, dacă ai să fie faptul că ai pierdut, ori ai pierdut o relație, ori nu ești ok în relația ta, habar n-am. Sau ai fost la o grămadă de întâlniri, ai încercat să dai așa o fațetă de om serios și n-ai ieșit nimic de acolo, nu te-a crezut nimeni, probabil. Aici vorba despre, ok, da. Și aici e ca și cum tu zici, îmi bag picioarele, nu mai stau eu aici în suferință, nu mai stau eu cu gândul că poate totuși o să fie altceva, nu. Mă duc eu în lume, domne. Da? Cam asta e atitudinea cavalerului de bâte. Mă duc eu în lume, mă deschid. Dar în același timp mintea ta te trage în jos și zice, unde vrei tu să te deschizi? Adu-ți aminte, aici e ca și cum zice, adu-ți aminte că de câte ori ai luat așa decizii din impuls și te-ai dus și te-ai aruncat, nu ți-a fost bine. Aici sunt amintirile tale. Da? E un fel de atitudinea ta de impulsivitate și de nerăbdare poate fi cea care te duce, de fapt, mai repede în suferință sau în, nu știu, în dezamăgire, în
În iluzie te poate duce. Pentru că dacă tu pornești în așa, hai să zicem un exemplu cu o relație. Pornești o relație impulsiv. Intri, mamă, ce tare gagica, ce tare gagiu, nu? Și mă bag repede acolo, mă iluzionez, încep să-mi fac filme în cap. Wow, e cel mai perfect, e cea mai tare gagică, nu știu ce. Și după aia face fâs totul foarte repede. Da. Aici este atenție, pentru că vedem un exces de încredere, vedem un exces de sexualitate posibil aici pentru unii dintre voi să vorbim despre asta. Calmează-o pe Venus în cazul în care este prea ai și cu energia scorpionică, Venus în scorpion, ar putea să fie că ai poate pe harta ta natală Venus în scorpion, mamă, în casa 6-a, din nou, ești foarte, așa faci lucrurile tot timpul. Intri și ieși din relație, te iluzionezi, te deziluzionezi, te amăgești, te dezamăgești. Deci aici e vorba despre un cerc, îmi vine să zic. Dacă tu trebuie să o activezi pe Venus, dă-i potența cu energia scorpionului să se activeze, dar ai grijă pentru că te împinge și tu trebuie să o frânezi. Te împinge să faci lucruri care nu dau rezultate. Da. Hai să vedem, în mintea conștientă avem aici un as de monede. Pași de bâte. Asul de monede poate fi seriozitate și îndrăgostiții. Aici este vorba despre, ok, în mintea ta conștientă există gânduri serioase, dar și gânduri superficiale despre a intra într-o relație. Da? Te costă foarte mult să te hotărăști, aici tu ești indecis, tu nu știi, băi, vreau într-adevăr să trăiesc așa liber sau vreau ceva serios. Habar n-am aici, nu știu nimic, nu știu. Da. Poate n-ar strica să meditezi, pentru că aici, pe linia asta, avem meditația. Meditează asupra faptului dacă tu te vezi sau nu într-o relație. Că acum, nu toți peștii sunt, dragii mei, flușturatici. Sunt și pești care vor o relație serioasă. Dar aici e vorba despre iluzia și deziluzia, umflarea și desumflarea, pentru că intri în relație cu capul nori. Indiferent că vrei o relație serioasă, tu intri cu capul nori. Și după aia ajungi în răscruce de drumuri și nu mai știi ce să faci cu tine, cu relația ta, cu... Da? Complicat aici la voi. 8 de monede în trecut. Hai să vedem ce eforturi ai depus tu. 8 de monede poate fi o muncă interioară pe care ai făcut-o cu tine însuți, bineînțeles. Ai făcut niște cursuri. Avem rege de bâte. Și hai să mai vedem o carte. Și 6 de cupe. Nu știu dacă... Aici avem foarte multe bâte, da? Ne lipsește regina de bâte ca să le avem toată suita de la curte de bâte. Energia ta este una focoasă, este una de foc, da? Deci nu am niciun fel de îndoială aici, nu vorbim despre pești stinși, da? Dacă ești stins, ai o problemă, activează-te. Tu ai încercat, ai făcut o muncă interioară în trecut, ai făcut probabil terapie, de ce nu, să-ți rezolvi problemele de mic copil, ai ajuns cumva la un rezultat, ai ajuns la niște rezultate, ți-ai rezolvat anumite probleme din trecutul tău personal, cu tine însuți. Nu? Pentru alții dintre voi poate ați depus eforturi într-o anumită relație să
în care voi v-ați simțit cumva conectat cu persoana respectivă într-un fel sau altul, ați încercat să faceți tot ce a stat în mâinile voastre ca acea persoană să rămână în viața voastră. Faptul că eu aici văd dezamăgire, indiferent că ești sau nu în această relație în continuare, eu văd dezamăgire și văd și indecizie și văd și impuls și văd și tot felul de lucruri care nu sunt tocmai ok, care te macină, da. Venus înseamnă echilibru, înseamnă corectitudine într-un fel sau altul, da? Pentru că vorbim despre Venus, guvernatoarea balanței, da? Ce-i corect, ce nu-i corect. Adică aici Scorpionul se ocupă de lucrurile ascunse, lucrurile urâte din noi, toxice, ce în tine e toxic. Eu am simțit să spun la început să mergi să faci o terapie de asta de șoc. Continui să simți același lucru. Da. Ok, hai să vedem în viitor acest rege de monede, ce-ai cu el? Ui, nu, au căzut foarte multe, nu vom lua multe, 2 cel mult. Marea preoteasă. Și azi de bâte. Pentru unii dintre voi poate fi o împăcare aici, în cazul în care vorbim despre o relație care a fost dezamăgitoare, te-ai desumflat și așa mai departe. Ai trăit o perioadă singur, poate fi, pentru unii dintre voi. Ți-ai văzut de burlăcie, femeie, bărbat nu are importanță, ești dezamăgit de piață, da, nu mai există, să zicem, persoane serioase într-un fel sau altul sau ceea ce cauți tu nu mai există și de aia probabil ești dezamăgit, de aia probabil încerci pur și simplu să trăiești viața pentru că și să nu, încă nu te decizi dacă să mai intri într-o relație sau să mai încerci o relație. Aici e posibil pentru unii dintre voi să vă împăcați și mama unuia dintre voi să intervină, să ajute la împăcarea acestor 2 persoane, da. Poate fi pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi este o nouă persoană care intră în viața voastră, o persoană spirituală, o persoană poate mai în vârstă sau cu o diferență de vârstă între voi. Ori tu ești mai mare, ori ai mai mare, nu are importanță. Aici vorbim despre o diferență de vârstă, dar și o diferență de energie. Poate fi o persoană care este implicată în această lume a spiritualității, a științelor oculte. De ce nu poate fi o tarotistă? Da? Marea Preoteasă poate juca roluri de genul ăsta. Și e posibil ca aici să începi aici ceva serios cu această persoană. Da. Hai să vedem. 3 de cupe. 3 de cupe este cartea sărbătoririi, în principiu. Hai să vedem ce ne spune. Ok. Temperanța și 8 de cupe. Aici e vorba despre, bine să zic, că de băut, atenție, că poate trage o beție. Da, unii dintre voi o să trageți o beție așa, împreună cu prietenii. Ori pentru că v-ați împăcat cu cine vă doriți voi, ori pentru că v-ați găsit pe cineva pe placul vostru, pe placul inimii voastre, cu care probabil de ce nu veți avea o afinitate. Și aici e vorba de hai să bem până dimineață. În sfârșit mă simt așa, liniștit, calm, se liniștesc apele, toate apele se liniștesc în mine. Da. În sfârșit termin aici, se termină, da? Pentru că energia ta este 9 de cupe, aici avem 8 de cupe, în sfârșit termin cu toate iluziile și deziluziile din viața mea. În sfârșit mi-am găsit, da? Mi-am găsit din nou
că e fostul partener, mi-am găsit din nou persoana pe care o vroiam lângă mine, ori mi-am găsit în sfârșit persoana pe care mi-am dorit-o dintotdeauna și aici, liniște, pace, da, echilibru. S-a terminat, domne, s-a terminat. Hai să bem, cam asta este ceea ce simt să transmit, da. Da. Hai să vedem. Un ultim mesaj sau un sfat pentru voi. Dacă tu reușești să o ții în frâu pe Venus sau să o activezi, aici este o lună intensă pentru tine, dar în același timp este luna în care se vor vedea, să zicem așa, rezultate benefice în următoarele 3 luni de zile. Da? Hai să vedem. Un sfat sau un mesaj pentru pești. Phoenix avem aici. Cum ți se pare acest final fericit? Da, finalul este unul fericit, după cum am spus. Concluzia este una super ok și aici te întreabă. Cum ți se pare acest final fericit? Poate că faptul că intri în această lună cu o dezamăgire, cu o deziluzie, dacă tu faci acest proces de a te vedea când ești impulsiv, când te lași prea mult dus de val, când te ia valul de tot și te aruncă și, nu știu, poate îți faci rău singur sau poate că ar trebui să te lași dus de val aici cu activarea lui Venus. Deci aici vorba despre, ok, ce crezi că dacă tu faci procesul ăsta și ajungi aici în sfârșit să fii liniștit și îți dai de băut, întreabă-te. Sau, da, universul te întreabă. Ce ți se pare, dragă pește, cum s-a terminat, cum ai ajuns, da, la acest final? Îți place, nu-ți place? Aici ca și cum persoana asta este cumva, pare pe un vârf de munte într-un fel sau altul, a citit o carte și ca și cum ne-a plăcut cum s-a terminat cartea, povestea aia. Și e răzvrătită așa în fața lui Dumnezeu într-un fel sau altul, în fața naturii. Cum ai putut să scrii așa final? Și într-un fel sau altul primește aici un răspuns, o explicație de ce a trebuit să existe acel final. E vorba despre un proces profund aici, care are legătură cu echilibrul din tine, cu sexualitatea pentru unii dintre voi, cu rutina și cu hotărârea de a avea sau nu o relație. Serioasă sau superficială? Întrebări mari, existențiale pentru unii dintre voi. Nu mai am altceva. Foarte tare, tare. O pup, o iubesc, ne vedem data viitoare. Ciao!